cunoscut de întreaga lume e croitorul Țap, anume. Haine după gust croite, fracuri negre ascuțite, vestuțe drăgălașe, redingote și cămașe, și paltoane și cojoace. Țapul minunat le face. Sau de vrei vreo năditură ca să-ți faci, sau cârpitură, nasturi, dacă vrei să-ți coasă, sau vreo haină să o țeasă, ori și unde ar fi, sus, jos, și pe față și pe dos, totul face dumnealui. Ăsta-i rostul vieții lui. Țapul, ori și ce s-ar zice, doar prieteni are aici. Numai Max și Moritz parcă să întind o cursă încearcă. Țapul lângă casă are și o apă curgătoare cu o podișcă peste ea și pe care se trecea. Max și Moritz, trecând râul, au venit cu fierăstrăul și vicleni pe înserat. Hop! O scândură au tăiat. Cum făcură ce au făcut, au țipat cât au putut. Ieși afară, Țap! Me! Me! Vin să vezi și tu ce e! Of, Țap, senin, putea să audă orice vorbă, cât de crudă. Dar când asta auzi, din țâțâni parcă și ieși, biciuit de așa o cară, stup cu metrul lui afară, furios că în preajma sa, tot răsuna. Vrând să-i prindă și să-i ciupe, crac, crac, scândura se rupe. Se aude în cor a palia pe croitor. Tocmai atunci, pe gârla veche, două gâști veneau pereche. Bietul Țap, crezând că moare, leje prinsă de picioare. Și în văzduh, așa, purtat, se trezi iar pe uscat. O întâmplare ca aceasta poate fi și o năpastă. Pe croitorul Țap, săracul, tare îl doare acum stomacul. Dar nevasta, gospodină, peste stomac i-a pus mașina de călcat fierbinte și pântecul se potoli. Satul iar e bucuros că e Țapul sănătos. Cea de-a treia poznă-i gata, dar a patra vine îndată.